Bună ziua, oameni buni! Acum o să vă arăt la piramida cu zombie. Aici am niște zombie, numai să nu fiți pe survival. Dacă cumva veniți sau eu faceți. Eu acum sunt creativ că nu vreau să mă omoare. Și cam ăștia și ei. Noi ca bolozi. Ce să vedem? Avem foarte multe slăbi. Și în cel de sus și în alte. Avem foarte multe. Așa, și afară plouă, dar noi suntem într-un parc de distracție. După cum vedeți, suntem într-un parc de distracție. Dacă vedeți pe decât. Aici avem un labirint care e greu de ieșit. Așa. Dacă vă place, vă rog frumos să dați un like sau să vă abonați. Mulțumesc! Și subscribe!